Sfânta Ecaterina, tânăra care și-a sărbat majoratul în cer. Ecaterina este o prințesă care a trăit în Egipt în secolele 3-4. Este renumită pentru frumusețea și înțelepciunea ei. Era pasionată de filozofie, medicină și creștinism. Pentru calitățile ei, mulți tineri bogați voiau să o ia de soție și chiar familia o presa să facă acest pas, însă Ecaterina refuza generoasele propuneri, întrucât nu găsise un tânăr care să egaleze nivelul așteptărilor, iar când a auzit că există un astfel de tânăr, cu calități care le întrecea pe ale ei, a aflat că este nedemnă de el fiindcă este păgână. Ecaterina s-a ambiționat și s-a convertit la creștinism. Apoi, Ecaterina l-a visat pe acesta dându-i inel de logodnă în vis și când s-a trezit a fost uimită să vadă că inelul încă era pe degetul ei. Acest tânăr minunat era chiar Hristos, Fiul lui Dumnezeu. În acea vreme, împăratul a poruncit locuitorilor să aducă jertfe idolilor, iar Ecaterina s-a tulburat de aceste fapte pe care le făceau concetățenii săi și luând atitudine s-a dus în fața împăratului să-l înfrunte, însă acesta, fermecat de frumusețea ei, nu-i putea urmări vorbele, fiindcă înțelepciunea acesteia îl făcea să se simtă inferior. De teamă de a nu fi făcut public de rușine, acesta a adunat armată de filozofi să o confrunte pe Ecaterina, însă și pe aceștia i-a biruit prin argumentele sale raționale. Atât de bine era construit discursul Ecaterinei, încât la finalul dezbaterii, filozofii păgâni, fascinați de argumente, au devenit ei înșiși creștini. Împăratul era în dilemă. Pe de o parte, Ecaterina scădea popularitatea zeilor, pe de altă parte nu voia să ucidă, așa că a încercat să o mituiască cu oferte tentante, sperând să renunțe la crezul ei. Însă Ecaterina rămânea fidelă părerilor sale. Negăsind altă soluție, împăratul a aruncat-o în temniță. Aici a fost vizitată chiar de soția împăratului și 200 de oșteni care au intrat în temniță ca păgâni și au ieșit de acolo creștini. Pentru a o da exemplu poporului, împăratul a decis să o tortureze trăgând-o pe roată, însă Ecaterina a scăpat nevătămată ca prin minune. Dar Ecaterina și-a împlinit mucenicia atunci când împăratul a poruncit să-i se taie capul. Iar trupul ei a fost dus de îngeri în muntele Sinai, unde s-a înființat cea mai veche mănăstire ortodoxă activă din lume, mănăstirea Sfânta Ecaterina, care există până astăzi. Sfânta Ecaterina a sfidat normele vremii pentru a păzi poruncile lui Dumnezeu, iar pentru aceasta a fost învrednicită să-și serbeze majoratul alături de îngeri în prezența lui Hristos, mirele ei. Pasionată de studiu și dezvoltare personală, Sfânta Ecaterina era un geniu al timpului său. A prețuit argumentele raționale și nu avea rival atunci când se angaja într-o dezbatere. Și atât de influentă și înțeleaptă era, încât mulți dintre păgânii cu care vorbea despre Dumnezeu au ajuns ei înșiși în calendarul sfinților. Prin viața și comportamentul ei, Sfânta Ecaterina este un model de feminism și demnitate. A depășit condiția femeii antice și nu și-a ascuns sentimentele pentru a fi pe plac celorlalți. A îndrăznit să refuze avansurile împăratului, s-a opus căsătoriilor impuse și chiar dacă era o perlă a Egiptului a cărei frumusețe rivaliza cu cea a zeilor, nu și-a întinat fecioria. Pentru abilitățile cărturărești și interesul față de studiu și dezvoltare personală, Sfânta Ecaterina este ocrotitoare a intelectualilor și a studenților, iar pentru curajul cu care a rezistat tentațiilor, Sfânta Ecaterina este și păzitoare a tinerilor care își păstrează fecioria până la căsătorie.